jumătate, cred că. Deocamdată nu l-au fir, vine. Aha. Gafa pe unde, bă? Gafa, uite aici în fața mea. Asta-i, tată! Vine în mal, bă. N-are nimica. Du-te din jos de pâta mea. Du-te acolo. Te apropii de mal acum. Nu, hai la tata, frate. Oricum e departe încă, nu o să-mi țip el care e jmenul. Acum pleacă acolo. Trebuia să facem invers. Sper să nu se răstorne. Asta cătătine. Mâinile în față, tragi. Te întorci. Numai din una, dă, numai din una. Trebuia să fii dat lui bâta și să mergi cu Cristi. Așa. Bun, acum dă invers. Băi, nu din aia, dă din aia la încă. Mă dă numai din aia. Mult. Mai. Hai că mere și așa. S-a oprit, bă. Dă numai să scoți firul ăla, bă. Taie tot, că scoate tița. Hai că e acolo, că dă contre. A, și tu ce-i faci acum? Eu țin de pâtă. Mai filmezi? Claro? Hai, Ghiță, hai, tată. Bă, vă am două flacoane aici, bă. Timp, eu nu te scot. Dar oare dacă îi Ia dau... cu jâtul și le tai jos. După aia s-o descăța direct. Cristi, dacă îi dau să-l văd pe el cu zoom, se vede urât la filmat. Nu. Cred că vine cătătine, cred că. Numai pe fir să nu-mi pui mâna. Gata, au plecat. Da. Și cum? Nu știu, cred că e aici. Și cum îți merge? Încolo sau cum? Vine? Hai că e în vârtă, bă. E aici. Nu mai, hai repede la masă. E agățat bine, bă. Dai cu două cârlige? Nu, unul. Da? Asta-i. Vezi acolo? Pune pe fir acolo. Ai aici unde ești cu firul? Cu firul jos. Dacă când simte malul, auzi cum face morineta. Aha. Când simte malul, știi? Pleacă. Băi, când te-o simți cu barca cum se duce. Te încurcă aici, Cristi? Nu. Uite, încolo merg. E ăla de 3 metri, bă. Ăla-i. Dacă îl mai pot urni de acolo. Mei, și ajută să coboare din barcă, că vine în jos. Bă, aici. Hai că te ajută fata. Da, băiete, e o gură de bere, bă. Nu puteam să scot. Filmezi? Da. Da. Hai, Cristi! Puh, cum face aia? Al meu, tu numai cu spatele vrei să stai la mine?
Opri! ¿Por qué? Stai să iau gafa. Ai găsit-o? Ia gafa pe aici. Ce dracu, nu vine, bă. Nu vine. Imens, bă. Nu mai vrea să iese de acolo. Acolo rămân. Lasă trece, dar lasă seama de sus. Hai și tu mai obosit, bă. Normal. Nu mai are forță. Îi dau eu să știu. Ia fi să mă apulă. 60, 80 cât? Bă, are cred că vreo 60. Așa mare. Ăsta e mare. Păi și unde? Sunt toate, bă. Te duci așa mereu, ca bouă, Ca bou mere, bă. Da? Ca porcul, bă. Hai încoace cu bâta pe soată să scoatem în malul ăla acolo, dacă nu. Da, dar trebuie să ridici tu de fiecare pe o parte. Nu, că plagi cu bâta și ușor, în forță. Nu plăpești tare să cântezi, știi? Nu. Hai, treci. E bine aici, deocamdată. Hai mai încoace. Nu mai să-l forțez un pic. Să închidem unghiul, bă. Hai că vine. Vine? Da. Dar vine să-mi bag pula greu de... Dă-i faci! 80. Ce mare e! Hai băiete încoace. Are! Ăsta-i mă! Ăsta-i mă, tată, băi! Ăsta-i la care trebuie, băi! Ce l-ar tata pe el? Tu e aici, băiete. 80. 80. Nu, așa e. Este! Asta-i treaba. Hai, tată. Hai să-mi bat pula. Ia! Trage tu de el. Poți, băiete? Hai să vorbesc. Nu, că plecăm Viorel, să vadă aici pește, mă. Să vadă treabă, bă. Băi! Este, mă! Da, bă, mâncate armeni. 3 metri. Ui aici ce agățătură i-am dat. Trebuie să țin de Să el. văd eu. Ia să vad acolo. Stai că-i scot gârligul acum din gură. Are 80 ghiță. Are, are. Are mai mult de 80. Are, Are, ăsta e mare, bă. Fain. Tiță? L-am prins. Nu, asta m-am vrut. Bravo. Asta am vrut eu să văd, mă, la Zaragoza. Ia să vedem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, păi, 9 ori 2, 18, 1,80 m. Ca și 2 metri. 2 metri ăsta să Vai, fac. ce mare. Nu are 2 metri, dar 1,80 m are. Pune-l acolo așa pe piatră să se vadă bine. Bă, ți-am zis că e Stai că mă încălci al meu. Apoi mi-am dat și eu seama că e mare. Ți-am zis că e mare. După cum au făcut, mi-am dat. Da, bă, mai filmezi? Da. Auzi, Da. Ghiță, dar ți-am spus cum i-am dat la bâtă, ai văzut, nu? Bă, l-ai învățat? După 8 metri de fir am dat și eu. Am prins, dar e cam mare. Și am zis să-i dăm drum. Doi metri și 40. 2 metri 40. Să fii sănătoși. Un băieț. De Căntărinul la 80 sigur. Dar nu e tot, că mai avem aici ceva. Mai avem aici, da. Robiții. Mai avem unul aici de vreo 50, 60. Ia că ceva. Are 60, ca Are 70 ca unul. 70 poate nu, dar 60 are sigur. Și ăștia mai mici. Hai să te-am Este!